Ia arată-mă de tot. Chiar așa, nasul, ia? Ia, te vezi cu el? Acum da, acum da, acum nu. Salutare și bine v-am găsit, duleilor! Astăzi avem un clip cu o mașină pe lună, echipată de Anvelope.ro. Da, azi avem un clip cu o mașină e de buget la 5.000 de euro, că poate alții ori să zică, bă, e buget mare. Între și între. E un buget mediu, da? Azi avem un clip cu o mașină cu buget mediu, 5.000 de euro. Cineva dintre noi și-a luat această mașină și vrem să ne prindem dacă a fost o decizie bună, că așa se întâmplă în general. Întâi o cumperi, după aia îți dai seama dacă ai făcut o greșeală. Dacă e bună de oraș, cam asta ne-ar interesa. Dar amicii noștri de la Anvelope.ro, care se pare că au echipat și, nu știu, de-astea pe lună, Anvelope All Planet, 725, pe 35, pe 29, sunt aproape cât ale tale, pe BMW. Pun din nou la bătaie un voucher de anvelope de 500 de lei. Și regulamentul e simplu. Intrați acum pe pagina noastră de Facebook, o să vedeți acolo o poză și trebuie să faceți mișto de noi una peste alta. Cam așa se întâmplă în general. Așa se întâmplă pe internet. Și găsiți regulamentul. Cel mai apreciat comentariu va câștiga acel voucher. Băgăm tigaia de 5.000 de euro până la urmă? Hai! Spatele e bine amortizoare. Trebuie alte amortizoare. S-a rupt bucata aia, e aici. De letre. Antiruliu. Una, două, pe partea aia. Asta bate. Cam aia e. Două bilete antiruliu, amortizoare pe spate. Zi, dragul, tu ce ai găsit? Două curele alea, că sunt îmbătrânite și așa. Eventual o iei grup față, grup spate, cutie. Da. Cutie de transfer. Distribuție? Nu, e pe lanț. E din generația veche. Câți kilometri are, mă? Bine, mă prefac acum că știu că eu mi-am cumpărat una normal, că știu câți kilometri are. Cât are? 163. Așa Cu 63 de mii? Oricum duce mult distribuția. Mamă! Aha, ăsta-i. Uite-o. Mamă, ce tare e! Are răcire mai repede la motor, intră aerul în motor repede. Da. Nu mai are înfrânare în ăsta. Da, arată bine. Nu știu cine a curățat-o, dar vreau să-mi duc și eu mașina acolo. Da, vezi că nu pare spălată. Și? Doar curat așa. Nu pare spălat motorul. Nu. Mașina are numere de Cluj. De la Cluj până în București Bofnea toată. apăreau dacă erau ceva. Bă, n-arată rău, decât un pic ulei mai negruț așa decât maro. Dar nu e torocal înăuntru sau depuneri grave. Antigelul nu e corect. Da, Dar nu știu sigur dacă e sau nu e. Nu e? 100%? Pe 2007, e 2007 asta? 6. 2006. A, da, mă. 100% nu e corect. 100%. Și eu m-am gândit, dar nu E pe știu. albastru. Albastru, Să duc eu, merge pe albastru. G11. Mergi între rup. Hai, e tricul, aprins. Da, pe CV. Dă-i! Nu-i bună. Trece și partea pe liță. E bulită. Eroare pe eghere. Și asta ce înseamnă eroare pe eghere? Trebuie văzut. Dacă merge curățat, dacă e o problemă electrică, dacă se poate face ceva. Da, e anulat.
Ziua următoare, mașina are alte numere. Vai, mamă. Și urmează, am luat una la fel, sunt tăiate de la jumate, e poveste lungă. Acum urmează o mică reparație. Avem acolo un swap la 2 JZ. Eu zici, 2 jumătate, după o lună în colentină. Se va schimba EGR-ul, filtru aer ulei, bujii, supapă PKV, 2 bielete, adică nimic. Și aici garnitura de la capac, o să umble un pic acolo. Fiind un Suzuki, nu ai multe de făcut pe sus. Da. Pe jos, problema e. Ai lucrat la Mazda, Suzuki, alea. Rimează, Mazda, Suzuki. Da, chiar am lucrat la Suzuki. Suzuki în Ungaria? Făcut? Da. Da, mă, uite că a făcut specializare ca lumea, nu așa. Da. Nu știam dacă am ales mașina bună sau nu. Dar mi-am ales-o bine. Știam, o parte din noi știam. Dacă ți-ai ales mașina bună. Am ales-o bună sau n-am ales-o? Ți-ai ales mașina mea bună. Ce ați făcut? E pe petrecere. Nenorociți sunteți, voi. Să tot rupe aia, trebuie cu comandat altă. Păi, nu mai zi nimic. Proprietarul e cam zgârcit la mașina asta. Dacă s-ar da Unde bani, băi? Și tu acum, am treabă. M-am mutat, m-am ales, nu știu am bani să bag în mașină. Da, spui, George merge scoasă și cu... Domnul, patent. Atent. ai treabă, mă, că asta nu mănânc ulei și nu trebuie să scot jos afară. Ha. Da, mișto. Ca la alte mașini, nu dăm nume Passat de 55, adună Exos 31 de care e 2001. Care se bagă Amestec. o dată pe săptămână la verificat nivel. Am făcut Ia mă cele. Kit de anulare EGR. Așa, asta e garnitura normală. Și am mai pus, nu știu exact ce este, un spray ceva. Și l-am anulat. Am făcut un drum de 500 de km. După drumul de 500 am verificat uleiul. Nu mâncase gram, nu mai autostrăzi numai astea. Și la întoarcere am zis tare bine dacă n-a consumat ulei. Și când am verificat a doua zi s-a desose bine, și nu 200 de ml. 3 litri. Gata, 200 de ml. Când am verificat a doua zi minus 3 litri. Și avea tot motorul 4. Ia cerul restul. 3,7. Ia arată-mă de profil. Chiar așa nasul era? Ia, te vezi cu el?
Acum da, acum da. Nu. Stai de la sport, bă. Momentul adevărului. Mai are ce acolo atins în bol? Da. Nu trebuie să bagi diagnoză, să scoți. Că dacă a citit ăla de ghereu, poate avea eroare pe ghere, nu? Ăla e. Și a fost și borna scoasă. Și Suzuki-ul așa se resetează. Jur, da. Da? Dacă vrei să faci calibrare de clapetă, nu găsești să faci din tester. Scoate borna în timp de 5 minute, o lași pe apă și s-a resetat. Ține cât asta. Da, poți să urci borduri cu siguranță cu mașinuța asta. Asta e prima... Închidem un picuț ca să fim prima liniște. Tot ai dat drumul la frig. Climă, ce L-a trebuie. făcut Dragoș. A făcut Dragoș frigul? Da. E frig acum. Asta e iarnă la munte, când a fost în team building, a făcut frigul. Cât de cât. Cum e? Oare trage mașinuța asta? N-ar trebui, că e 4x4 permanent și 100 de cai. Greutate? 1300 și ceva de kg. Da, nu e nici ușoară, nici grea. E așa, Cât de cât. cât de cât, chiar e cât de cât, o mașină cât de cât. Să punem titlul ăsta, o mașină cât de cât. Pauză publicitară la semafor. Avem noul Deo Max 0 km pentru o mașină cu... Trebuie să scoată Deo Max 164.464 km. Zic și eu, să fie personalizat totul. Nu-i rău. E un soi de bubble gum Dar cu ceva. O inflexiune. cu inflexiune. Miroase mișto, chiar miroase mișto. S-ar putea să apară ceva un Deo Max cu coasta de est? Sau să nu le zicem? Bă, n-ar fi rău unde o Max cu asta de asta. Nu, serios vorbesc. Păi să apară. Dar nu știu dacă să le zicem. Le zicem? Hai să... Hai Lasă să asta ai- pe filmare sau nu lasă asta pe filmare? Hai să nu le zicem. Cum se pare, mă, tu care mergi cu dieselul toată ziua? Și acum că ți-ai luat benzină, cum ți se pare? Cred că odorizantul de la Deo Max în mașina asta ar trebui să se cheme nu 0 km, ci 0 cuplu. Dar ce trebuie, mă, cuplu când ai cuplu mic? Da, bine, da, o mașină de oraș acum. Bine, nu e ca și cum a mea e de... Bă, era, din ce știu eu, pe asta și un 1.9 motor de Renault, 1.9 diesel. Da, parcă ți-e minte ceva. Acum, de ce și-a luat Dragoș 1.6 benzină și nu și-a luat diesel? Poate nu-i mai place diesel. Și-a luat și Dragoșuna pe lângă Vălică? Nu știu, s-ar putea să nu se știe. Și am ajuns pe autostradă. Papam. Câteva zile mai târziu. Bă, sunt cu a 5-a. Da. Sunt cu a 5-a la 3500 de ture și avem 100? E bine. Pentru ce? Nu știu. Nu e ciudat? Adică nu e viteza foarte mică pentru... Ar trebui să ai și tu 100 la 3000 de ture, cât de cât. Asta e bine în scaune. Tu cum? Comod, na, înaltă. Normal, comod, să Da, zicem. am loc să ridic camera. Deci pentru filmat e bună. Pentru mine e bună. Am loc. Dar nu se simte rău așa la drum totuși. E ciudățică faza asta, că sincer dacă mergi cu, nu știu, 140, nu să zic 200, că noi oricum n-am avut voie să zicem cu camera. Așa. Nu știu exact la ce durație, despre ce durație discutăm. Așa, deci ai 130, hai că... Da, 130, 4500 de ture. Da, Să zicem că avea 10-11, eu zic că mai 12. 12 mai degrabă, nu? Da. O medie. Îmi plac oglinzile.
Chiar îmi plac oglinzile. Măricele. Sunt Măricele. de dubă. Păi cred că sunt oglinzile de la aia lungă. Adică ar avea sens. Da, chiar sunt blanai. Vezi tot. Ok, am ajuns în parcare, apoi să ne uităm la ea. Voiam să mă pun în spate. Ok. Așa pe partea aia. Aha. Păi și cum e asta? Da. Nu, adică nu mă prind de ce o fi stricat pe partea aia sau e mașină de 5.000, ce să nu merge. La vreo 8.000 era opțiune. Nu e rău, dar nu e bine. Merge din drum scurt până oraș? Da, Păi cam mai e. de un drum scurt merge, dar... Că să mergi cu 4500 de ture pe autostradă, parcă nu știu. Mamă, și spatele... Asta e reglată că nu merge, asta e reglată cât pentru mine, nu? Da, bine, da. Zici că sunt pedepsit, nu am față de pedepsit? Cât de cât. Bă, ai Ăla e. nebunit? Nu cred, e tare asta. Dar nici nu simt locul unde ar trebui să vină, nu știu, cred Da, că cred se că intră chiar doar din e- partea aia sau ceva. Fiind pe dreapta, zici că oprești la trotuar. Nu vedeam asta. Portbagaj. Păi și portbagaj unde? Ăsta e portbagajul? Aici pui două ghiozane mici, cred că. Are o chestie aici. De să rabateze astea sau? Șmecherie și cred că se trage cumva. Da, e o treabă. Adică măcar... Păi da, mă, dar stai că e șmecherie, că dacă pleci în două persoane, ți-ai rabatat astea și îți pui două valize aici. Da, e înaltă. Stai un pic, să le arăt și lor. E suport de telefon. Gata, nu mai e telefon. Design? Ce Impresionezi pe cineva cu mașina asta? Cred că boscheții. Hai mă să vedem. Plusuri și minusuri. Plusuri acceptabilă ca preț, 1. 3 de căciulă? 3 de găsuri. Pentru București, știu că nu sună civilizat ce o să zic, dar te orientezi cu parcarea cu mașina asta, cu bordurile. Adică nu ți-e, mă gândesc că la noi ne e cam milă, la Honda, la BMW. Dar cu asta e ok. Una, două, a treia cred că ar fi costurile de reparație. Îți garantez că revizia e pistol coapă la mașina asta. Minusul. Mă apuc să scriu? Scot un caiet? Fiind Japan de teren, rugină, Da, are, am văzut asta. o să o facă, dar are. Și consumul, încă o chestie. Costul unor anvelope bune. Da. 215 cu 70 cu 16. Ateu. Bine, nu-i pui ateuri, dar Bine, probabil pe anvelope.ro, dacă o să intri, o să găsești sigur ceva super ok la preț. Ce zicem, e ok? Mașină de oraș? eu zic că e ok. Are ce-i trebuie pentru oraș. Păi atunci, acestea fiind spuse, dacă n-a făcut Vălică o afacere bună cu mașina asta, am vrea să ne scrieți jos în comentarii ce mașină de până în 5.000 de euro, dar gândiți-vă la o chestie, că dacă ai buget 5.000, nu prea e bine să iei mașină de 5.000, că îi mai faci o revizie, îi mai faci o frână, îi mai faci o distribuție, îi mai faci ceva. Dar să te încadrezi și cu astea în 5.000 de euro, oare ce s-ar merita? Asta și mai vrem să ne ziceți ceva în comentariu. A cui credeți că este mașina dintre noi și de ce? Și ne vedem data viitoare, dulăilor. Pa, pa!